În perioada 25-27 iunie, în parcarea molului de la ieșirea din orașul Baia Mare, se va desfășura expoziția Auto Show organizată de Camera de Comerț și Industrie Maramureș. Manifestarea se află la prima ediție, iar conducerea instituției spune că pregătirile pentru eveniment sunt în linie dreaptă. În principal ne dorim ca la eveniment să fie prezenți cei mai importanți dealeri auto cu ultimele modele și de mașini, dar participarea nu se va limita doar la dealerii auto și va cuprinde și alte, firme care se ocupă cu tuningul autoturismelor, va cuprinde inclusiv o ofertă de finanțare pentru cei care, din partea unor societăți bancare, adresate celor cărora doresc să acceseze un credit pentru achiziționarea unui autoturism nou. De la manifestare nu vor lipsi însă nici firmele de tunat mașini, dedicate pasionaților de autoturisme modificate. Prezenți vor fi și reprezentanții Biroului de Poliție Rutieră Maramureș, care pe lângă un stand de informare își vor prezenta și autoturismele de intervenție din dotare. Astfel, toți băimărenii, cu mic, cu mare, sunt așteptați la finele lunii iunie la un eveniment dedicat întregii familii. Se adresează celor care doresc să achiziționeze o mașină nouă, se adresează celor care doresc să își aducă, îmbunătățiri la sistemele de sonorizare în propriile autoturisme, se adresează celor care doresc să, doar să vizioneze, să ia contact cu ultimele modele. La Auto Show, pe lângă ultimele modele ale principalilor dealeri auto din Maramureș, vor putea fi văzute și îndrăgitele buburuze Volkswagen Käfer Retro, dar și diverse modele de ATV-uri sau karturi.